țipește în văzduh ca ceață, nici nu se rumbe ca subțire. Paradoxurilor de tot felul. Toată lumea avea bani, dar nu avea ce să cumpere cu ei. Nu găseai nimic de cumpărat prin magazine, de mâncare, dar nimeni nu suferea de foame. Eram una dintre țările cu un nivel de trai extraordinar, nivel de trai determinat prin tonele de oțel sau de ciment obținute în măreața industrie socialistă, per cap de locuitor. Se vorbea exclusiv despre idealurile de libertate. Trupele străine, Beatles, au avut, se pare, o poziție privilegiată în grila de difuzare a emisiunilor muzicale din România socialistă, fiind cea mai agreată trupă anglofonă alături de Bee Gees și Creedence Clearwater Revival. Nu același lucru putem spune despre Rolling Stones. Atâta timp și te-am grijit, nu te-ai spart și nu te-ai prăbuit. Iubire, bibelon de porțelan, obiect Motorhead sau, gândiți-vă că este unul dintre idolii lui Lemmy. Și să vă propun o piesă extrem de interesantă pe care am primit-o pe pagina de Facebook personală ca și dedicație venită de la o tânără domnișoară aflată, îmi dau seama acum, în plin proces de dezvoltare a pasiunii pentru muzica de calitate. Îți mulțumesc, Miruna, acesta este numele domnișoarei. Îți mulțumesc pe această cale pentru dedicația ta și spun că am toată încrederea că vei ajunge foarte repede să constați că unul dintre prietenii importanți care te va însoți toată viața, din păcate, e posibil să fie singurul prieten cu adevărat important și loial. Acest prieten este muzica. Haideți așadar să urmărim împreună un ultim single lansat de către Passenger, The Wrong Direction. Să vedem imagine. Pentru tot chiar ale rockului românesc, mergând un pic mai departe față de ediția precedentă, și anume o să încercăm să abordăm cea de-a doua jumătate a anilor 70 și prima parte sau cât o să putem din anii 80. Eu sunt Nicu Bășteliu, gazda dumneavoastră pe termenul muzicii de calitate. Se introduceau câteva cuvinte clișeu, totul părea ok din punct de vedere al cenzurii, părea o melodie perfect încadrabilă ca mesaj în viziunea doctrinar manipulatorii a autorităților comuniste, dar în realitate lucrurile nu stăteau deloc așa. De obicei, tocmai acele cuvinte atacau dur starea generală degradată a vieții într-o astfel de societate, sau, după caz, urma un text care vorbea despre orice altceva, numai apologia socialismului nu o făcea. Ia să vedem și pe cei de la Holograf cum se descurcă.
cerul oval.